Hei toată lumea, eu sunt Mele pe Starle. Chiar și dacă mi-am schimbat numele, tot așa o să zic. Mai bine zis Harry Potter și Mele. Astăzi vom face un nou video cu Roblox. Și da, nu postez foarte multe videouri. Nici cu Roblox, nici cu My Little Pony. În ultima vreme am mai postat câteva videouri și nu fac multe, chiar și dacă chiar aș drepta să fac. Da, acum vreau să facem un video, nu știu ce nume să-i pun deocamdată, dar până când o să îl postez, o să-mi vină o idee. După cum puteți vedea, aici am, nu știu cum se citește, adică chiar nu știu cum se citește, da. Și am atâtea diamante pentru cei care diamantele sunt banii pe joc. Adică pentru cei care se joacă Adopt și niciodată nu s-au jucat Royal High, diamantele sunt ca și cum banii sau dolarii ca pe Adopt. Da, o să fac și episoade cu Adopt, dar deocamdată nu voi face. Și hai să începem. Mergem la shop. Apropo, e noul set ăsta, Munchery Tea Party Collection. E și de băiat și de fată, cum vedeți aici. Și asta e cel vechi. Eu ca și cum dacă aș fi avut și mai multe diamante, aș fi putut să-l cumpăr pe tot. Acum vom merge aici la sezonal, să nu mai vorbim mult, că vorbim prea mult. Ups. Mergem aici la sezonal, la Valentine's și vom cumpăra toți. Apropo, s-au schimbat și unii chiar au venit, dar unii nu. O să cumpărăm Elegant Parasol 2020 ori. Da, 2020. Bun. Nu vine să cred că fac asta. Și îl mai și cumpăr, adică nu-l iau din trade. Mamă. Dacă vă întrebați de ce mi-am luat 61 în loc de pur și simplu 60 cât costă, e deoarece că nu prea îmi place să am 0 diamante, nu știu, nu mă simt bine. Oh my god, oh, doamne. Dacă se mai aude ceva pe fundal, am muzică pe fundal, nu pot să cred că o să văd cel mai bun item Asta e părerea mea, că e cel mai bun item parasol, dar sau în română umbrella sau... Da, nu contează. Apropo, dacă... Oh my gosh! Oh, Doamne! Oh, sunt foarte fericită! Oh, Doamne! Oh my god! Să dăm muzica un pic mai tare. Așa. Oh, Doamne! Sunt foarte fericită! Oh, Doamne! Frumusețe! Oh my god! Uite, pot să stau lângă ea, să zicem că stau cu ea. Doamne! Aici văd că fiindcă sunt de pe telefon și am mult lag, aici văd că încă se mai întâmplă aia. Și ia să ne mai plimbăm pe aici.
Doamne, nu pot să cred. Deci, mor de fericire. Mor de fericire. Mor de fericire. Oh, Doamne, sunt cea mai fericită. Adică ăsta, cel din 2019 e mai mare, e original, dar e mai ieftin. Așa mi se pare. Oh, Doamne. Cred că voi... Ce asta? Doamne, sunt frumos! Doamne, nu pot să cred că am cumpărat! Da, cam atât a fost cu acest episod. Ne mai vedem data viitoare. Și nu uitați să dați like, să dați share, să subscribe și să comentați. Scrieți fiecare youtuberul sau jocul sau aplicația voastră preferată în comentarii. Ne mai vedem data viitoare. Pa! Apropo, înainte să plecăm, vom face altceva. Vreau să vă zic. Apropo, despre nou serial. O să fac și sezonul 2, doar că trebuie să am timp să-l fac. Cred că o să-l termin acum în weekendul ăsta, deoarece n-am timp și asta e problema și uneori n-am chef să mai și filmez, să o iau de la început, să filmez, să o iau de la început. E foarte enervant uneori, dar totuși cam atât cu videoul de astăzi. Și da, apropo, la sfârșit o să fie o problemă, fiindcă eu sunt pe o aplicație care nu e bună deloc, dar ne, asta e. Pa!